Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care sunt mesajele pentru tine, ce este și ce urmează să se întâmple în viața ta, pe dragoste, pe bani și carieră, dar și în casă și familie. Hai să vedem. Începem cu dragostea. Să vedem situația în care ești în momentul de față. Să vedem cum este. Ok. Dacă ești bărbat, văd faptul că o femeie este în mintea ta foarte mult. Dacă ești femeie, în momentul de față, văd că te concentrezi foarte mult pe aprecierea față de tine, pe iubirea față de tine. Te afli într-o perioadă destul de ciudată, o perioadă în care pur și simplu nu te mai interesează dragostea, ești deasupra, e ca și cum îți calci dragostea în picioare pentru unii dintre voi. Da? Și văd aici că îți dorești foarte mult o întâlnire cu cineva. Să vedem în continuare. Aici văd că ai primit niște vești recente, niște vești frumoase, pozitive, fie de la persoana iubită, fie cineva ți-a spus că îți poate face cunoștință cu cineva. Mai văd aici și faptul că ai avut o conversație recentă despre dragoste, despre iubire cu o persoană dragă ție. Dar uite că a fost cu supărare, da? Cu supărare, cu minciuni. Da? Așa cum spuneam, văd că te simți puțin neapreciat sau neapreciată în momentul de față. Simți că nu ți se oferă suficient și din acest motiv văd că tu alegi să te ridici deasupra, alegi să-ți vezi puțin de viața ta, alegi să-ți vezi de tine. Văd că ești cam supărat sau supărată pe dragoste. Da? În legătură cu un nou comportament pe care cineva l-a avut față de tine. Sau poate să fie vorba despre o dezamăgire pe care ai avut-o în legătură cu o persoană. Să vedem în continuare. Uite, aici văd o întâlnire pe care o vei programa, fie cu persoana iubită, fie vei avea o discuție clarificatoare, o discuție prin care veți impune anumite reguli în relație, pe care amândoi le veți respecta, dar văd și o întâlnire cu scop profesional, în cadrul căreia poți să cunoști pe cineva. Adică poți să cunoști pe cineva la muncă sau poți să cunoști pe cineva într-un mediu oficial, la o întâlnire, la o petrecere. O discuție rece mai văd aici, o eventuală întâlnire, dar este o întâlnire în care atât tu cât și cealaltă persoană veți da dovadă de o oarecare răceală, de o oarecare tristețe, ca să spun așa. Hai să vedem despre ce este vorba. Da, mi-apare aici monotonia și mi-apare tristețe. Nu văd ca lucrurile să se schimbe foarte curând aici. În schimb, veți stabili niște lucruri care te vor pune fie să mai rămâi în această stare de așteptare. Pentru că această carte totuși înseamnă fidelitate, înseamnă că persoana asta ți este alături sau că tu ești fidel sau fidelă, dar totuși văd că ori tu mai tragi de o relație care s-a terminat deja, ori aici văd că veți avea o discuție foarte serioasă, cumva să rămâneți prieteni sau veți avea nevoie de ajutor unul de celălalt într-o situație anume. Dacă ești femeie, vezi că acest bărbat va avea niște probleme și va izbucni și îți va spune exact un adevăr legat de o relație pe care o are, legat de un contract. Dar pentru unii văd aici că veți avea o discuție serioasă legată de o căsătorie și aici veți rămâne foarte surprinși. Să vedem pe bani, abundență. Wow! A sărit o carte. Bun. În momentul de față văd că te simți stabil din punct de vedere material. Aștepți un răspuns de la o instituție publică, de la o persoană șatenă care se ocupă cu actele. Poate să fie un bărbat sau poate să fie o femeie mai masculină sau o femeie mai puternică. Mai văd aici că aștepți un răspuns de la muncă sau aștepți să se rezolve ceva. Să vedem puțin în trecut. Bun, în trecut aici văd că ai avut foarte mari probleme cu banii sau ai cheltuit foarte mult pe propriile tale plăceri.
Au fost aici niște certuri, au fost niște discuții mai puțin plăcute pentru unii dintre voi. Da? Ai primit niște vești aici care nu ți-au plăcut în alte cazuri. Da? Văd că cineva ți-a promis că te ajută cu ceva și nu te-a mai ajutat sau te-a încurcat mai mult. Tu te afli într-o nouă etapă în momentul de față. Fie încasezi niște bani noi, fie primești niște bani din partea unui copil sau ai un proiect nou aici, mai văd eu. Tu ai un noroc foarte mare, da? Ai un noroc foarte mare și vezi că poți să atragi foarte mulți bani în viața ta doar prin gând, da? Dar ți se cere să ai grijă la minciuni, să ai grijă la cheltuieli, pentru că aici pot fi probleme. Este clar aici, uite, că se decide ceva pentru tine care îți va schimba viața. Fie legat de un loc de muncă, fie legat de bani sau fie că este legat de bucuria ta, de abundența ta, de starea ta de bine. Uite, văd niște vești aici pe care le primești. Fie primești niște facturi, fie ai de făcut niște cumpărături, niște e-mail-uri pe care le primești și mai văd aici și o legătură cu o persoană care îți este dragă, este o persoană care comunică mult, care vorbește mult la telefon. Deci tu aici primești niște vești legate de bani, niște vești bune. Da? Și hai să vedem pe casă ce se întâmplă. Ce e cu casa? Familie, viața ta privată. În trecut. Uite, în trecut aici au fost niște probleme mari, a fost un scandal aici la tine în casă. Sau stabilitatea unei relații a fost dată peste cap. Au fost certuri, au fost foarte mari probleme. Aștepți niște răspunsuri aici legate de niște acte. Îți dorești foarte mult echilibru în casa ta, îți dorești liniște. Ai de rezolvat niște probleme importante, probleme birocratice sau legate de instituții publice. Și e ca și cum semnezi un contract pentru o chirie, pentru o casă, pentru un teren. Cineva din familia ta, văd că în momentul de față reușește să rezolve ceva important legat de niște acte și legat de o schimbare. Un bărbat mai în vârstă văd aici, care îți vine în casă sau în familie, care te vizitează. Și uite, ai parte de tot felul de surprize aici. Te așteaptă ceva frumos, e ca și cum primești un cadou, primești ceva frumos din partea Universului. Dar atenție că unii dintre voi văd că sunteți văzuți foarte bine în casă, în familie, toată lumea vă respectă, vă iubește, dar atenție că sunt și persoane care vă invidiază aici. Da? Uite, tu aici ai un foarte mare noroc pentru casă și pentru familia ta. O petrecere pe care o ai, niște bani pe care îi primești, ceva frumos, ceva stabil care se petrece aici. Multă bucurie văd pentru tine și o dorință care devine realitate, să știi. Chiar o dorință care devine realitate, pentru că văd aici că ai avut foarte mari probleme. Poate avea legătură cu străinătatea, poate avea legătură cu o veste pe care o primești de la distanță sau pur și simplu cu o speranță pe care tu reușești să o ai. Vreau să mai clarificăm puțin aici întâlnirea asta. Dacă ești o persoană singură, vezi că poți să cunoști pe cineva în viitorul apropiat, dar printr-un prieten, da? Sau cumva este o persoană de la muncă care e cu ochii pe tine, în alte cazuri. Hai să mai vedem. Da, uite aici, prin această întâlnire, să știi că afli fie de o încheiere a unei relații, fie închei relația, pentru că apare clar o transformare. Unii aflați de o despărțire, aflați de un divorț, alții pur și simplu stabiliți anumite reguli. Da? Stabiliți anumite reguli. Este ca și cum mai continuați relația doar ca să vă rezolvați problemele. Fie voi, fie este vorba despre o persoană din jurul vostru foarte apropiată care va avea parte de așa ceva. Fie aflați de o astfel de veste. Și văd aici o supărare pentru un bărbat. Da? Și cineva care are niște probleme.
care e motivul pentru care se încheie? Da, motivul este, nu știu, această luptă dintre voi, parcă vă urmăriți în permanență, vă spionați aici, faceți tot felul de chestiuni. Și vreți să puneți capăt la povestea asta. Da? Pentru că aici, uite, mai urmează o discuție în contradictoriu, o ceartă, sunt tot felul de situații. Legate de un drum pe care cineva îl face, fie spre o femeie mai în vârstă, fie este vorba despre o distanță care este de mult timp aici. Ok, să vedem puțin și îngerii romantici, ce îți transmit, ce trebuie tu să cunoști. Care-i sfatul în momentul de față? Wow, a sărit cartea pe jos. Ok. Cartea este următoarea, și anume, ți se spune să-ți lași prietenii să te ajute, să ceri și să accepti ajutor din partea celorlalți. În momentul de față, asta trebuie să faci tu. Pentru că nu mai există aici suficientă atracție, suficientă chimie în momentul de față pentru a continua cu această relație. Bun, să vedem puțin și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel pentru carieră, pentru bani, pentru viața ta în general vorbind. Mesajul este editor. Ți se spune că scrierile tale sau proiectele tale creative beneficiază de ajutor și de suport din exterior. Deci tu aici ai foarte mare susținere în ceva legat de niște acte, într-o situație pe care vrei să o clarifici. Și ți se spune să-ți deschizi armele, să-ți deschizi brațele și să primești binecuvântarea și răspunsurile pe care Dumnezeu ți le oferă. Ok, și să vedem și un ultim mesaj pentru stabilitatea ta, pentru casa ta, pentru abundența ta legate de tine. Să vedem care e mesajul tău. 2 mesaje au ieșit și treaba asta are legătură foarte strânsă cu dragostea sau cu inima ta. Iertare și abundență. Deci ți se cere să ierți și să te bucuri de abundență aici. Da? Pentru că, așa cum am spus, au fost niște probleme aici în trecut, e clar. Să te vindeci, da? Să ai încredere în visele tale. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.